Consiliul Județean Mehedinți a predat ieri un microbus școlar electric primarului comunei Corcova, Ion Giubega, pentru a facilita transportul elevilor din satele componente ale comunei. Inițiativa coordonată de către președintele Consiliului Județean Mehedinți, Radin Georgescu, face parte dintr-un proiect amplu finanțat prin fonduri europene, ce vizează modernizarea transportului școlar din județul nostru. Elevii din Corcova s-au bucurat să vadă noul vehicul prietenos cu mediul, care le va oferi siguranță și confort în drumul către școală. Un nou microbuz electric predat comunei Corcova. Aladin Georgescu, președintele Consiliului Județean Mehedinți, demonstrează o preocupare constantă pentru îmbunătățirea condițiilor de viață și educație ale copiilor din mediul rural. Prin achiziționarea de microbuze școlare electrice destinate comunităților din județ, el își manifestă angajamentul față de viitorul tinerelor generații. Îndrumând cu grijă alocarea fondurilor europene în beneficiul locuitorilor, Georgescu a asigurat implementarea unui proiect inovativ menit să îmbunătățească siguranța și confortul elevilor. Astăzi, un microbuz școlar electric către primăria comunei Corcova. Am semnat mai devreme procesul verbal de predare-primire cu domnul primar și urmează ca acest microbuz să ajungă la dispoziția copiilor de la școala din localitate. Eu cred că este un demers util făcut de Consiliul Județean Mehedinți, fiindcă copiii din comuna Corcova, care locuiesc în alte sate, chiar aveam nevoie de un microbuz electric pentru a ajunge mai ușor la școală. Primarul comunei Corcova, Ion Giubega, este cunoscut pentru dedicarea sa față de comunitatea pe care o reprezintă. Într-un gest apreciat de localnici, Giubega a preluat ieri microbuzul electric oferit de Consiliul Județean cu scopul de a asigura un mijloc de transport sigur și ecologic pentru copiii din comună. Comuna Corcova, cu cele 13 sate componente, se confruntă cu nevoia de soluții sustenabile și moderne pentru asigurarea accesului elevilor la educație, iar acest microbuz răspunde perfect acestor nevoi. Astăzi am avut ocazia de a semna procesul verbal de predare, primirea microbuzului electric școlar. Mulțumim, domnul președinte, pentru implicare. Este foarte important, o să ne aducă un beneficiu copiilor, o să circule în condiții mai bune, mai ales că de acum începe sezonul de iarnă, în care chiar e nevoie de un microbuz modern. Astfel, prin colaborarea cu autoritățile județene, edilul își arată dorința de a aduce beneficii concrete pentru copiii din Corcova, contribuind la reducerea abandonului școlar și susținând dezvoltarea educației în mediul rural.